Ok, deci salutare lume și bun venit la un nou episod de pe acest canal. Sunt Irăzvanele, astăzi ne vom juca Metin 2 Ro. Din câte vedeți aici ne vom juca cu un farmer de-al meu XX Ada 1 XX. Da, vedeți, suntem aici în map 2, batem foarte bine în map 2. Pentru că am nevoie neapărat de 18 sau chiar 19 să pot face acolo. Și să pot dropa metine. Da, deci acesta este un farmer. Cam așa ar arăta un farmer în mintea mea. O să dăm ceva update-ul după ce o să facem bănuți, o să vindem astea. Deci, papucii ăștia deci vreau să-i fac eu un plus 5, dar nu mă bag deocamdată pentru că s-ar putea să pice foarte greu, sunt buni, au rezistență la foc, ceea ce îmi place. Brățara asta vreau să fac plus 4. Colierul plus 4, vedeți aici am plus 2 și plus 3 pentru că ieșuează foarte mult scutul. Dar armura este cea mai importantă și sabia monstruiță, păi așa plus 6, m-am chinuit foarte, foarte, foarte mult la ea. Și la armură la fel un blindaj placă de fier plus 6, cam așa ar arata un farmer destul de bun și de evoluat la mine. Mă rog, acum nu pot spune că e bun sau că e evoluat, este pur și simplu un farmer normal, să-i spunem așa. Singura fază, adică singurul minus pe care l-ai pe serverul Orion, în afară că e unul foarte nepopulat, deci e nepopulat, mai ales Regatul Galben, nu e niciun player pe Regatul Galben, nici un player. Da, pe din afară de asta, sunt foarte, foarte, foarte mulți tipi răi. Așa că mai bine să faci un buffer, să zicem așa, sau un war fată, cum mi-am făcut eu acum, decât să îți faci un war băiat, cum am pe contul de 33, care este contul principal și e PvP, adică am făcut un duel cu unul de 30 și dintr-un vârtej, am vârtejul 10 mi se pare și aură cu iureș și un vârtej de la i-am dat cu vârtejul la 2K mi se pare și el avea vreo 3 și după aia am mai dat două lovituri și a fost mort. Deci ăla e caracter principal PvP. Ăsta l-am de vreo 2 săptămâni, a rămas de level 15, iar acum îl vom face noi 20, să sperăm că reușim. Iar dacă nu reușim, asta e măcar 18, aș vrea să-l facem noi acum. Mă pot duce să bat și la ăia mai mari, doar că mie nașpa să dau multă licoare. Așa mai bine bat aici că am level excelent să bat aici. Și n-am itemele prea date update la ele. Da, aici o sabie de argint plus 0, dar nu ne trebuie pentru că avem lată. Avem o sabie plus 2 de argint și o lată foarte bună de plus 5, băieți. Și hai să vă arăt cu ce am început eu acest caracter și cum l-am început. Odată ce m-am spawnat la level 1, am făcut cu cel de level mare această platoșă călugăr plus 6, cu care am luptat până am câștigat-o pe asta plus 0 și am dat eu update la plus 5. Dar asta este bună când nu o ai pe asta. Dar eu, că am avut-o pe asta, am folosit-o pe asta și nu pe asta. Asta mi-a picat la sfârșit asta și am folosit-o pe aia. Exact același echipament pe care îl vedeți aici, fără ăștia. Ăștia erau unii de level 1. Și cred că ăstea o să încercăm să îi facem plus 5 pentru că ăștia încă sunt chiar mai buni. Bun, deci am început cu niște papuși normali, un colier, mă rog, același colier, un colier de level 1 pentru că ăsta nu l-am avut și cu sabie asta. Deci gândiți-vă și voi, dădeam la un lup de level 16 dintr-un hit, era mort.
Deci, hai să vedem cât de repede am reușit să omorâm o Amazoană fără asta. Luăm cam 130 pe hit și hai să vedem dacă ne îmbrăcăm cum eram noi, cam cât luăm. Și la level 5 mi-am luat sabia asta. Sabie lungă plus 6. Hai să ne luăm sulița păianjen. What? Am uit aici. Up, up. 177 din câte vedem. Nu e mare diferență, dar diferența aia este uluitoare și contează. 17. Mai avem una și facem M1. Hai să mergem să batem aici. La posedat de vânt negru. Și după aia mergem să facem update-urile. Un clopot deja pe care îl vom lua și îl vom vinde, așa. Hai să mergem la ăștia de 29, să vedeți că facem față și chiar fără red. Hop, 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 hop. Da, deci la level 18 eu zic că este un farmer destul de bun. Deocamdată nu pot farma la metinele decât de maxim 20 și mor la alea de 20 pentru că le bat foarte repede și vin multe animale pe mine și pentru că n-am vârtejul pe care îl voi lua la level 19, la level 20, vârtejul, ca să am și eu ceva în plus, pentru că dacă vârtejul nu-l ai, deci un war farmer după mine ar însemna așa: aura sabiei P și vârtej M2 sau M3. Pentru că un vârtej la M2 sau chiar și puterea numărul 1, adică la 1 update, este foarte bun și foarte folositor la metin. Dacă bați repede, cum bat eu un metin de 20, nu mai zic ăla de 5, într-un minut e gata. Vedeți, mi-am cheltuit până acum, mi-am irosit câteva licouri ca să pot bate mai repede. Și, da, unde rămăsesem, nu mai zic de alea de level 5 pe care le bat foarte repede, dar mor acolo pentru că, na. Și vârtejul ăla e foarte perfect, pentru că atunci când vin multe animale pe tine, tu l-ai dat odată și ai luat o grămadă de damage la toate animalele. După aia mai dai 2-3 lovituri de astea cu aură și aia e. Bun, acum ne vom vedea noi în sat. Bun, și revenim, mi-am făcut eu ceva loc pe aici. Prin inventar am uitat să vând ceva. Vând aceasta, da, un kilo, tantă plus 1. Ok, și acum va trebui să facem în felul următor. Oh, trebuia să vând și lapte asta plus 0. Vedem că dă inteligență plus 2. Asta nu. Viteză de atac, valoarea atacului magic. 15. Văd că de inteligență nu m-ar deranja 2% inteligență, dar parcă mai bună e aia. Asta de bambus am lăsat-o aici degeaba. Da. Păi așa, vreau să ne dăm update la asta și ăsta și ăsta și ăsta. Și cam atât. Hai să începem cu asta. Deci, nu. Și scoate. Deci se spune și este și adevărat, după ce se șterge fierarul și stă așa pe loc, tu să dai repede upgrade. Hop. Și nu. Așteptăm și așteptăm. Hop. Hop. Vedeți? Mi-a reușit. Hop. A reușit. Și este plus 4. Ale. Asta era plus 3. Hai să zicem că merge și plus 4. A reușit. Plus 4. Hai, zic că merge și asta. A reușit plus 4. A reușit plus 3. A reușit și plus 4. Ole! Bun, și mi se pare că aveam papuci ăștia pe care
Poate îi facem un plus 5. Hai să vedem la 10.000. Nu, n-am bani. Hai să vedem platoșul asta. Cât ne ia pe ea? 5.000. Nice. Și este aproape la fel de bună cât asta. Hai să vedem la plus 5 cam cât ce ne cere pe ea, să știm dacă avem nevoie de vreun item. 10.000 de bani și este mai bună ca asta. Din păcate nu strălucește atât de tare. Nu, nu, lăsăm asta, mi se pare mie ceva mai bună. Pentru că nu strălucirea mă interesează. Dar asta are viteză de mișcare minus 3 și e ceva mai prost la apărare. Deci mă va încetini odată și mă va scoate și din apărare. Și nu îmi va conveni. Să mergem și la tipul ăla. Vedem ce vrea. Trebuie să mergem și aici. Și mi se pare că mă punea să mergem la magazinul general. Haba nu. La cercei n-am dat upgrade, dar nici nu mai am bani să dau la cercei upgrade. Tobarcașule. Mergem și la rang asta și încheiem episodul aici. Și altceva nu m-am de făcut din câte se poate observa. Decât la necusori de arme, știți ce? Acul de păr, așa. Da, acul de păr ăla am luat o misiune, e destul. Tocmai ce mă luptasem înainte să vin și am aruncat acul de păr, pentru că când mă jucam eu Metin acum 3 sau 4 ani nu era misiunea cu acul de păr. Acul de păr nu valora nimic. Plăcinta cu orez și mergem din nou la tipa aia de sus și încheiem episodul. Ok, păi bun lume, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Răzvoinel, iar noi ne vom vedea cu un nou episod data viitoare. Pa, pa!